Bună seara și bine ați revenit la un nou videoclip de pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Mircea, de pe canalul Mircea Citește și astăzi vă voi încânta cu un unboxing de la editura 3. Aceste două volume le-am luat la recomandarea Darianei de pe canalul Dariana Citește și acestea sunt Prințesa de Hârtie de Erin Watt. Și acum să vă citesc sinopsisul. Ban excese secrete intră în lumea familiei Royal. Ella Harbor e o supraviețuitoare optimistă pragmatică. Viața ei n-a fost ușoară, s-a tot mutat din oraș în oraș împreună cu mama sa, chinuindu-se să facă rost de bani și sperând că în rost să scape de sărăcii. Dar mama ei a murit, iar el a rămas singură pe lume. Acum îl cunoaște pe Calum Royal, un om de afaceri multimilionar și viața ei se schimbă. Are parte de lux și de bogăție. Totuși, ceva ciudat se întâmplă în casa familiei Royal. Cei cinci băieți ai lui Calum, toți irezistibili, ascund un secret. Niciunul nu vrea pe el în casa lor, mai ales Red. Dar Ella se simte atrasă de el și va trebui să lupte din toate puterile să nu-i cadă în plasă. Dacă vrea să rămână la familia Royal, trebuie să învețe reculile șocului. Un roman incitant despre cenușăreasa zilelor noastre și despre complicata lumea adolescenților americani bogați. Și acum câteva detalii despre autor. Erin Watt este pseudonimul cu care semnează o autoare de succes care de o pasiune comună, aceea pentru că îți le pune și dependența de scris. De asemenea, pun mare preț pe creativitate și imaginație, ce iubesc cel mai mult, în afară de familie și animaluțele lor de companie de sigur. Să vină cu tot felul de idei amuzante și uneori grosnite. De ce se tem cel mai tare? Să nu se despartă. După cum vedeți, acesta a fost primul volum din seria Familiei Royal. Vă recomand să-l citiți, Prințesa de Hârtie de Erin Watt. Și iar al doilea volum din seria Familia Royal este Prințul de Hârtie, tot de același autor. Și acum să vă citesc sinopsis. Bătăile de parcatare în căierilor la școală conace luxos, aceasta cu un vieți distruse. Printre toate acestea, un tânăr încearcă să se salveze. Red Royal are totul frumusețe, statut, bani. Fetele de la școala privată la care merge, ar face orice să iasă cu el. Băieții îl invitea să însălui, nu ia păsa de nimeni, afară de familie, până să apară. El a scarpă în viața lui. La început, voia să se răspune, să o facă pe proteșata, tatălui său să suferi, dar cu timpul toate acestea s-a transformat în dorința de a o păstra pe el lângă el. Când o creșelă prostescă o aruncă din brațele lui și haosul se instalează în conacul familiei Royal, întreaga lumea lui Red începe să se năru. Ela nu-l mai vrea înapoi, spune că nu vor face decât să se distrugă reciproc. Poate că are dreptate, sau nu. Secrete, grătare, inamici, Red nu s-a mai confruntat cu așa ceva până acum și, dacă are de gând să-și recâștige prințesa, va trebui să se dovedească tem de numele de Royal. Și acum câteva detalii despre autor. Erin Watt este pseudonimul cu care semnează o autoare de succes, care te o pasiune comună, aceea pentru cărțile bune și dependența de scris. De asemenea, pun mare preț pe creativitate și imaginație, ce iubesc cel mai mult în afară de familie și animaluțele lor de companie de sigur. Să vină cu tot felul de idei amuzante și uneori grosnile. De ce se tem cel mai tare? Să nu se despart. La editura 3 a apărut primul volum al seriei, Prințesa de Hârtie, care a stat 15 săptămâni pe lista de bestseller în New York Times și a fost finalist Goodreads Choice 2016. Aceste romane, după cum le puteți vedea, sunt
sunt minunate și, și după aceea urmează recensiile lor. Mulțumesc pentru atenție, o zi bună, la revedere și ne vedem în clipurile ce vor urma.